Ce faceți voi copiii moșului? Ceau, moșule. Haide, mami, să-l vezi pe moșul. Totul bine? Ceau, moșulică. Ceau. Ceau. Ține pui, mamă. Nu-i place de moșul ăla? Hai, mamă, hai să facem și de moșul. Haide. Hai să facem de moșul, haide. Hai la mami, păi gâdi la panținul lui moșul. Zie, măre. Capri, hai salutato? Sì? Fai anche tu lì. Hai Gabri qua, Gabri. Stai aici. Mettiti lì. Vai vicino al moșu, să stăm cu moșul. Ciao, moșule. Băi, tu mă face. Fericire, moșu. Ia din tine. Îți place bunic? Nu mai poate, nu știe ce să facă, Exact mă, asta când era mică. Da?